patru rămâne, peste timp și lume, pe veci. Mi-a fost dăruită, cu sânge stropită la calvar. Dar asemănare, sub întregul soare s-a votat. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia are putere. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia nici când nu piere. Vremuri de prigoană au să vină iarăși pe pământ, dar temelia sfântă nu a fost zidită pe nisip. Unde a fost vestită, ea a fost primită ca un dar, în inimi păstrate și la alții dată ca un jar. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia are putere. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia nici când nu piere. Cine o împlinește, fericit trăiește tot mereu. Și-n clipele grele îi dă mângâiere Dumnezeu. Ea ne este harul, ne-a lungă amarul și ne dă prin credința Domnul o viață în cerul veșnică. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia are putere. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia nici când nu piere. Ea mereu ne-nvață cum a noastră viață s-o trăi. Calea ne arată, jertfa Domnului s-o prețui. Nu-i carte în lume care să te drume spre Iisus. Ea te luminează și îți dă viață în cerul sfânt. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia are putere. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia nici când nu piere. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia are putere. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia nici când nu piere. Glorie Domnului! Slăviți să fie Domnul! Amin! Mulțumim Domnului pentru Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos, care este o Evanghelie veșnică. Și această Evanghelie ne-a fost încredințată fraților nouă ca să o vestim. S-a spus Domnul Iisus Hristos, mergeți în toată lumea și vestiți Evanghelia. La orice făptură și cine va crede și se va boteza va fi mântuit. Ce har ni s-a dat nouă ca să vestim Evanghelia mântuitoare a Domnului Iisus Hristos. Și mă rog ca Domnul să ne ajute ca să o vestim cu vorba și chiar tăcând. De multe ori probabil spunem mai mult atunci când tacem despre Evanghelia lui Hristos. Când oamenii văd în noi cine suntem și ne întreabă ei despre Evanghelia lui Hristos. Mă rog ca Domnul să ne facă pe toți să fim niște exemple de răspândire a Evangheliei lui Hristos, cu vorba, cu fapta, tăcând, prin orice ce facem, să vestim Evanghelia Domnului Iisus Hristos. Haideți să intrăm într-o rugăciune și să mulțumim Domnului că El ne-a ajutat să venim în seara aceasta, în locul acesta, în casa Lui. Și scopul venirii noastre este ca să lăudăm numele Lui,
să-L binecuvântăm pe El, să ne întărim sufletește, să ne zidim pe credința noastră prea sfântă, să ne rugăm prin Duhul Sfânt. De aceea suntem în locul acesta. Haideți să mulțumim Domnului pentru oportunitatea aceasta, pentru harul care ne l-a dat ca să fim aici. Mulți ar vrea să fie aici și nu pot să fie, însă pentru noi harul Lui a fost așa de mare că suntem aici să lăudăm pe El, să-I mulțumim și să-L cerem în ajutorul nostru. Amin. Venim înaintea Ta, Tată, din ceruri, te binecuvântăm. Lăudăm pe Domnul cu o cântare. Se va cânta cântarea minunată, mireasa-și va cânta imnul dorit. Și se va începe nunta așteptată, cu acei ce-n luptă și-n prigoană au biruit. Eroii slavei vin acum acasă, au biruit în marele necas. Și ei vor sta cu Domnul lor la masă, El le va șterge lacrima de pe obraz. Eroii slavei vin acum acasă, au biruit în marele necas. Și ei vor sta cu Domnul lor la masă, El le va șterge lacrima de pe obraz. Din orice neam, din orice seminție, din orice limbă, din orice noroc, o mare gloată pentru împărăție, Iisus va strângea suferințe rod. Eroii slavei vin acum acasă, au biruit în marele necas. Și ei vor sta cu Domnul lor la masă, El le va șterge lacrima de pe obraz. Eroii slavei vin acum acasă, au biruit în marele necas. Și ei vor sta cu Domnul lor la masă, El le va șterge lacrima de pe obraz. În fața scaunului de domnie s-or arunca cu fața la pământ. Vor preamări, vor lăuda pe Domnul,
pe cel ce este sfânt de trei ori sfânt. Eroii slavei, vin acum acasă, au biruit în marele necas și ei vor sta cu Domnul la masă. El va șterge lacrima de pe obraz. Eroii slavei, vin acum acasă, au biruit în marele necas și ei vor sta cu Domnul la masă. El le va șterge lacrima de pe obraz. Slăvit să fie Domnul! Ce nădejde binecuvântată este în inimile noastre! Și această nădejde este pusă de Dumnezeu prin Duhul Său cel Sfânt. Eroii slave se întorc acasă. Vine ziua când ne vom duce acasă. Pe pământul acesta, fraților, așa cum am spus și spunem de multe ori, suntem trecători, suntem pentru un timp, o perioadă scurtă de vreme, suntem aici. Destinația noastră este acasă la Domnul, la locul acela unde Iisus Hristos a dus să ne-L pregătească. Mă duc să vă pregătesc un loc, pentru că acolo unde sunt eu să fiți și voi, slăvit să fie Domnul. Această nădejde este în noi și despre această nădejde cântăm. Eroi slave vin acum acasă. Întotdeauna adevărații creștini au dorit ziua aceea să se întoarcă acasă. Apostolul Pavel spunea, aș vrea mai bine să mor, să fiu acasă cu Domnul. Însă avem un timp de stat aici, ca să ne pregătim pentru locul acela. Și mă rog ca Domnul să ne ajute pe toți, ca viața aceasta să o petrecem în a-L sluji pe Dumnezeu, a ne pregăti pentru viața de dincolo. Doamne, Tu mă cercetezi de aproape și mă cunoști. Știi când stau jos și când mă scol și de departe îmi pătrunzi gândul. Știi când umblu și când mă culc, cunoști toate căile mele, slăvit să fie Dumnezeu. Fraților, toate căile. Dumnezeu ne cunoaște. Ne cunoaște ce gândim acum. Ne cunoaște unde suntem, ne cunoaște ce vrem să facem, ce gândim, toate. Ne cunoaște Dumnezeu. De aceea să avem grijă. Unde mergem, unde ne uităm, la ce ne gândim. Pentru că Domnul cunoaște toate lucrurile. Știi când umblu și când mă culc și cunoști toate căile mele, căci nu mă ajunge cuvântul pe limbă și Tu, Doamne, îl și cunoști în totul. De aceea să avem grijă ce vorbim, ce ne gândim, ce spunem, că Domnul cunoaște. Înainte de a spune noi ceva, El știe ce vrem să spunem. Tu-L cunoști în totul. Tu mă înconjori pe dinapoi și pe dinainte și îți pui mâna peste mine. O știință atât de minunată este mai presus de puterile mele, este prea înaltă ca să o pot prinde. Unde mă voi duce departe de Duhul Tău? Și unde voi fugi departe de fața Ta? El este peste tot. Dumnezeu este peste tot, El este omniprezent. Oriunde vrem să mergem, să ne ascundem, Dumnezeu este prezent, El ne vede. Dacă mergem în mijlocul mării, ca și Iona, El este și acolo. Unde mă voi duce departe de Tine? Unde voi fugi departe de fața Ta? Dacă mă voi sui în cer, Tu ești acolo. Dacă mă voi culca în locuința morților, iată-te și acolo. Dacă voi lua aripile zorilor și mă voi duce să locuiesc la marginile mării, și acolo mâna Ta mă va călăuzi și dreapta Ta mă va apuca. Dacă voi zice cel puțin, întunericul mă va acoperi și se va face noapte lumina din prejurul meu. Iată că nici chiar întunericul nu este întunecos pentru Tine, ci noaptea strălucește ca ziua în amiaza mare, slăvit să fie Dumnezeu. Fraților, Dumnezeu ne cunoaște. El știe totul. De aceea aș vrea în aceste momente să mergem înaintea Lui așa cum suntem. Să nu ne preface, să nu ne dăm drept alții. Că El ne cunoaște. A vrut nevasta lui Ieroboam să meargă și să se dea drept alta. Și prorocul Ahia a spus, intră nevasta lui Ieroboam. Pentru ce vrei să te dai drept alta? De ce vrei să te arăți că ești alta de cine ești? Dumnezeu ne cunoaște. De aceea este indicat și este bine să venim așa cum suntem. Așa cum spune cântarea aceea, așa cum sunt, la Tine vin. Să venim așa cum suntem și să ne mărturisim starea noastră. Dacă nu este bună, să spunem, Doamne, ai milă de mine. Vreau să fiu mai bun, vreau să fiu mai credincios, mai pocăit. Ai milă de mine. Și El este credincios, El este drept ca să asculte rugăciunea noastră și să ne transforme.
Singurul care poate, fraților, să transforme, să ne schimbe, este Duhul lui Dumnezeu. Noi nu putem de unul singur, cu puterile noastre, cu capacitățile noastre. We try, we fail. Însă Duhul lui Dumnezeu ne schimbă. Așa cum l-a schimbat pe Saul. Când Domnul a venit peste Saul, a fost transformat în ce? Într-un alt om. Doamne, lasă Duhul Tău peste noi în seara aceasta și transformă-ne să fim niște oameni noi, niște oameni plăcuți Ție. Venim așa cum suntem înaintea Ta. Haideți să intrăm în această rugăciune cerând ca Domnul să ne transforme, să ne facă plăcuți voi Tale, voi Sale. Fiecare din noi ne cunoaștem, să venim așa cum suntem, cerându-L pe El în ajutor. Cu toții ne rugăm. Venim înaintea Ta, Tată, din cerul. Așa cum sunt la Tine, valuri mult purtat.
cum sunt de rătăcit, la tine vin să fiu scutit, să fiu bogat și să fie Domnul. Cântarea aceasta este o chemare la pocăință, este o chemare în brațele Domnului Iisus Hristos și ne îndeamnă și ne cheamă să venim așa cum suntem. De mii de ori s-a cântat această cântare la cruciadele lui Billy Graham și spune că sute și mii de oameni la această cântare s-au predat în brațele Domnului Iisus Hristos. Această cântare s-a născut în niște circunstanțe foarte diferite. Sora aceea care a făcut această cântare a scris mii de cântări și Dumnezeu a binecuvântat această cântare ca mulți să se întoarcă la El, slăvit să fie numele Domnului. Așa sunt cântările care sunt izvorite din Duhul lui Dumnezeu. Au impact peste veacuri și Domnul să facă tot mai mult, să compună poezii, cântări inspirate de Duhul lui, slăvit să fie numele Domnului. Cum vă rog să deschideți Sfintele Scripturi la Cartea Faptele Apostolilor, capitolul 1. Pagina 1055 în Sfintele Scripturi și voi da citire începând cu versetul 1 la versetul 11 inclusiv. Și după citirea Cuvântului lui Dumnezeu ne vom ruga Domnului prin fratele Nelu Țila, care ne va conduce într-o rugăciune, iar noi cu toții îl vom însoți în această rugăciune, cerând ca Dumnezeu să binecuvinteze cuvântul citit. Înălțarea lui Iisus. Teofile, în cea din tâi carte a mea, am vorbit despre tot ce a început Iisus să facă și să învețe pe oameni, de la început până în ziua în care s-a înălțat la cer, după ce prin Duhul Sfânt dăduse poruncele sale apostolilor pe care îi alesese. După patimea lui, li s-a înfățișat viu prin multe dovezi, arătându-li se deseori timp de 40 de zile și vorbind cu ei despre lucrurile privitoare la împărăția lui Dumnezeu. Pe când se aflau cu ei, le-a poruncit să nu se îndepărteze de Ierusalim, ci să aștepte acolo făgăduința Tatălui, pe care, le-a zis el, ați auzit-o de la mine. Căci Ioan a botezat cu apă, dar voi, nu după multe zile, veți fi botezați cu Duhul Sfânt. Deci apostolii, pe când erau strânși la oaltă, l-au întrebat, Doamne, în vremea aceasta ai de gând să așezi din nou împărăția lui Israel? El a răspuns, nu este treaba voastră să știți vremurile sau soroacele. Pe acestea, Tatăl le-a păstrat sub stăpânirea sa, ci voi veți primi o putere când se va pogorî Duhul Sfânt peste voi și veți fi martori în Ierusalim, în toată Iudeia, în Samaria și până la marginile pământului. După ce a spus aceste lucruri, pe când se uitau ei la el, s-a înălțat la cer și un nor l-a ascuns din ochii lor. Și cum stăteau ei cu ochii pironiți spre cer pe când se suia el, iată că li s-a arătat doi bărbați îmbrăcați în alb. Și au zis, bărbați galilieni, de ce stați și vă uitați spre cer? Acest Iisus, care s-a înălțat la cer din mijlocul vostru, va veni în același fel cum l-ați văzut, mergând la cer. Slăvit să fie Domnul! Pentru această binecuvântare, promisiune, Domnul Iisus Hristos va veni așa cum s-a urcat la cer. Așa va veni iarăși. Cu toții ne rugăm Domnului, fratele Neluțel ne va conduce în rugăciune. Please, do un microfon. Să fie numele Tău. Mulțumim pentru toți cei ce sunt prezenți în casa Ta, Doamne,
Te rugăm să ne binecuvintezi pe fiecare. Doamne, dacă avem probleme sau necazuri sau cereri înaintea Ta speciale, dorințe ajutătoare, te rugăm, ascultă-ne pe fiecare. Lucrează în familiile noastre, binecuvântă-ne, Doamne, lasă pacea Ta să stăpânească în inimile noastre, lasă viața din belșug și lasă bucuria mântuirii în viețile noastre. Doamne, îți mulțumim pentru textul din seara aceasta referitor la înălțarea Ta la cer și la promisiunea Duhului Tău Sfânt. Doamne, îți mulțumim pentru că nădejdea aceasta este vie după atâtea secole care au trecut și fă, Doamne, ca toți să fim pregătiți pentru ziua venirii Tale, Doamne. Dorim de asemenea să Te înduri de noi și să umpli vasul nostru de Duhul Tău cel Sfânt, Doamne. Pentru că atunci când suntem plini de Duhul Tău, viața noastră este cea mai frumoasă viață care se poate trăi pe pământul acesta. Ne încredințăm în mâna Ta și Te rugăm, binecuvintează seara aceasta. Amin, binecuvântă tineretul, cântările, amin, corul, fanfara și cei ce vor sluji într-un fel sau altul. Binecuvântă predicarea Evangheliei, amin, însoțește și însuflețește, Doamne, predicatorii cu Duhul Tău cel Sfânt. Și glorie acum, Doamne, și ori de câte ori și oricine se ridică în numele Tău, fii cu noi, Doamne, până la capăt. Încă n-am ajuns la capăt, dar Te rugăm ca să păstrezi această părtășie cu noi și prezența Ta în biserică, mântuind pe cei păcătoși și binecuvântând cu viață, cu sănătate și viață din belșug pe fiecare. În numele Domnului Iisus Te rugăm. Amin. Amin. Vă rugăm să ocupați locurile. Vă spun bun venit în casa Domnului. Suntem aici, așa cum spuneam la început, ca să laudăm pe Dumnezeu. De aceea, dacă sunt frați, surori care vor să cânte, îi rugăm din timp să ne facă de cunoscut ca să putem să includem în program. Dăm loc corului care se pregătește să laude pe Domnul cu o cântare, după care se pregătește fanfara. Domnul să-i binecuvinteze în slujba pe care o fac. Amin.
slăvit să fie Domnul! În continuare ascultăm familia Cociuba, care va lauda pe Domnul cu o cântare, după care ne pregătim să ascultăm cuvântul Domnului. Să ne rugăm pentru fratele Valentin ca Dumnezeu în seara aceasta să-l folosească în vestirea cuvântului lui și Domnul să fie cu el. Amin. Ce mare ești, O Doamne, ce mare ești și sfânt, spun soarele și luna, și vuietul de vânt, și trăsnetul ce culcă stejarii la pământ, și vuietul furtunii și păsărilor cânt. Mare ești, mare slava ta, ai fost, ești și vei fi în veci așa. Cât de mare ești, Doamne, cât de sfânt, cât de mare ești, Doamne, eu îți cânt. Te voi lăuda mereu, ai salvat sufletul meu. Cât de mare ești, Doamne, cât de sfânt. Te voi lăuda mereu, ai salvat sufletul meu. Cât de mare ești, Doamne, cât de sfânt. Voi cunoaște, Doamne, toți oamenii ce-i sfânt, puternic e al Tău nume și sfântul Tău cuvânt. De-ar auzi chemarea și glasul Tău cel sfânt, te-ar preamări de-a purul, ce mare ești și sfânt. Mare ești, mare slava Ta, ai fost, ești și vei fi în veci așa. Cât de mare ești, Doamne, cât de sfânt, cât de mare ești, Doamne, eu îți cânt. Te voi lăuda mereu, ai salvat sufletul meu. Cât de mare ești, Doamne, cât de sfânt, cât de mare ești, Doamne, cât de sfânt. Cât de mare ești, Doamne, eu îți cânt. Te voi lăuda mereu, ai salvat sufletul meu. Cât de mare ești, Doamne, cât de sfânt. Te voi lăuda mereu, ai salvat sufletul meu. Cât de mare ești, Doamne, cât de sfânt. Glorie Domnului, Dumnezeul nostru este sfânt, Dumnezeul nostru este atotputernic și El ne-a făcut copiii Săi, ne-a făcut copiii Săi prin Iisus Hristos. Suntem în familia Lui, suntem... Avem o lucrare în familia Lui. De ce spun lucrul acesta? Pentru că ce aș vrea să, sub inspirația Duhului Sfânt, să înțelegem lucrarea pe care fiecare din noi avem în familia Lui, din textul de astăzi, pentru că este un text care se referă la perioada apostolică, dar se referă dincolo de perioada apostolică, se referă la toată perioada nou-testamentală, de la înălțarea Domnului Iisus Hristos până la revenirea Lui. Vedem că Domnul Iisus pe cruce a spus, s-a sfârșit. Voluntar a venit din glorie. A știut de unde a venit
și a știut unde se va întoarce. N-a fost întâmplătoare moartea lui? N-a fost la cheremul oamenilor? N-a fost luat prin surprindere de ostilitatea și violența celor care l-au arestat și l-au pus pe cruce? Pentru că Fiul omului a venit ca să moară. A fost un plan divin. Fiul omului a venit ca să moară. Nu era altă modalitate pentru misiunea lui pe pământ decât ca această misiune să se termine prin moartea lui, pentru că Dumnezeu, e adevărat, este plin de dragoste, dar Dumnezeu este sfânt și drept. Și exista o pedeapsă mortală despre care am învățat în textul de dimineață, în Isaia 53, care era deasupra capetelor întregii, în fiecare ființe umane. Pedeapsa judecății lui Dumnezeu datorită păcatului, pe care Dumnezeu nu putea să o dea cu creionul peste ea și să zică că nu există, să pretindă că nu există, ci pe care Dumnezeu, în dreptatea lui, trebuia să o acopere. Trebuia să găsească o metodă să plătească cineva pentru ea. Și El, în grația Lui și în dragostea Lui, l-a întrebat pe Fiul Său, cine va merge? Și Fiul Său voluntar a venit în față și a zis, mă voi duce. Și a coborât din glorie, s-a umilit, a fost găsit ca un om, cu toate că era Dumnezeu, s-a umilit până la moarte de cruce. Iar acum Domnul Iisus era într-un tub de glorie, într-un trup care nu mai putea fi prins și pus pe cruce, într-un trup care traversa distanțele cu viteza luminii, într-un trup care era supus legilor gravitației, nu era supus legilor coliziunii cu alte obiecte, trecea prin ziduri, era un trup care ne arată cam cum vom fi noi, un trup de glorie care ne dă mare speranță și ne dă mare bucurie când vom lăsa trupul acesta de moarte, care spune cu Evanghelia, și vom fi într-un trup de glorie care va trăi veșnic, fără durere, în prezența lui Dumnezeu, glorie Lui. Deci era și a stat 40 de zile cu ei. A stat cu ei. Și vom vedea ce a făcut cu acești ucenici. Dar să începem cu începutul. Teofile. Teofil se pare că era un om, un prieten al apostolilor, un prieten personal al lui Luca, care Luca a făcut toate eforturile posibile, nu numai pentru el, dar și pentru noi, ca să documenteze cu precizie lucrurile, cum spune el aici, în cea din tâi cartea mea, am vorbit despre tot ce a început Iisus să facă și să învețe pe oameni. Cea din tâi cartea lui este Evanghelia lui Luca. Și să vedem acolo cum se începe el Evanghelia lui Luca, pentru că este bine să vedem, să înțelegem puțin pe Luca acum, cum el n-a fost direct în prezența Domnului Iisus ca ucenic al Domnului Iisus. El a fost un tovarăș de misiune a lui Pavel. Vedeți ce spune aici, în primul capitol din Evanghelia lui Luca, fiindcă mulți s-au apucat să alcătuiască o istorisire amănunțită, detaliată, asta cu alte cuvinte, detaliată, despre lucrurile care se petrecu printre noi. După cum ni le-au încredințat cei ce le-au văzut cu ochii lor. Deci Luca a vorbit cu cei care au văzut lucrurile acestea cu ochii lor, a vorbit cu ucenici, a vorbit cu mama Domnului Iisus, a vorbit cu Maria Magdalena, a vorbit cu cei care au fost la mormânt, a vorbit cu cei care au văzut mormântul gol, a vorbit cu cei care s-au întâlnit cu îngerii la mormânt. Deci avea lucruri luate de la mâna întâi, de la martori oculari. De la început și au ajuns slujitorii cuvântului. Cu aceștia a vorbit, care au ajuns slujitorii cuvântului, cu alte cuvinte, cu apostoli. Am găsit și eu cu cale, prea alesule Teofile, după cum se adresează lui, cred că era un om de rang înalt, după ce am făcut cercetări cu deamănuntul. Din nou cuvântul acesta cu deamănuntul. Am vorbit despre ce s-a petrecut la început cu deamănuntul. A făcut cercetări în detaliu asupra lucrurilor acestora, lucruri de la obârșia lor, de la începutul lor, de la nașterea Domnului Iisus. Cine au fost martori la nașterea Domnului Iisus Hristos? N-au fost niciun apostol martor la nașterea Domnului Iisus. Știm un martor precis care a fost la nașterea Domnului Iisus. A fost Maria, mama lui. Și a fost în camera de sus când Duhul Sfânt a venit peste. Ea a fost o sursă precisă, martor ocular, a ceea ce s-a întâmplat de la început, de la nașterea Domnului Iisus Hristos. Ea cu ochii ei a vorbit, ea a vorbit cu îngerul. Dumnezeu l-a trimis pe înger și a vorbit cu ea. Și ea a împărtășit aceste lucruri și au fost scrise de evangheliști. Deci,
De ce spun lucrurile acestea? Pentru că vreau să știm că și cuvântul lui Dumnezeu este adevărat. Noi nu ne-am pus speranța pe niște lucruri care sunt scrise frumos și care ne iau teama noastră de lucrurile necunoscute din viitor și mai ales de moarte, fără să avem o fundație că teama aceasta care este luată la o parte de niște o speranță adevărată. O speranță pe care putem să ne contăm toată viața noastră. Pentru că Iisus Hristos a vorbit. Și toate lucrurile acestea au fost cu precizie înregistrate de evangheliști și de apostoli în cuvintele pe care le avem în această Scriptură, Sfânta Scriptură, care este Cuvântul lui Dumnezeu. De la început până la... Deci, Teofile, în cea din tâi cartea mea, Evanghelia pe care am scris-o, am vorbit despre tot ce a început Iisus să facă și să învețe pe oameni. Deci Evanghelia lui Luca a fost dedicată vieții și misiunii Domnului Iisus Hristos. În cartea aceasta a doua vedem că aici este o graniță importantă. Acum este o graniță importantă. Domnul Iisus se înalță la cer. Domnul Iisus a îndeplinit misiunea pe pământ. Începe faptele apostolilor aici, care unii teologi le numesc faptele Duhului Sfânt, pentru că faptele apostolilor au fost făcute sub puterea și sub inspirația și sub călăuzirea Duhului Sfânt. Ei n-ar fi putut să facă faptele acestea dacă nu era Duhul Sfânt cu ei, căci însuși Domnul Iisus le spune lucrul acesta mai departe. Deci aici începe perioada apostolilor și începe perioada când împărăția lui Dumnezeu se extinde. Dacă până atunci Galileea, Iudeea au știut de Domnul Iisus, acum începe când perioada apostolilor, care într-o generație se extinde pe tot Imperiul Roman. Iar în zilele noastre, pe orice continent, pe toate cele 5 continente care le are globul nostru. Deci, de la început până în ziua în care s-a înălțat la cer, după ce prin Duhul Sfânt, Domnul Iisus vorbea cu autoritatea Duhului Sfânt, Domnul vorbea prin Duhul Sfânt. Dar m-am gândit aici la, de ce a spus Luca aici prin Duhul Sfânt? M-am gândit că ce a făcut prin Duhul Sfânt? Le-a dat poruncile sale apostolilor pe care i-a lăsese. Un om al lui Dumnezeu prețios, Augustin, în anul 370-350 după Hristos, a spus un lucru care a stârnit o controversă teologică mare. Până la el n-a fost controversa asta, dar el a spus următorul lucru. I will say it in English first. God, command us what you will, but grant us what you command. Și acum o traducem în românește. Dumnezeule, Tatăl nostru, poruncește-ne tot ce vrei tu, dar dă-ne puterea ca să îndeplinim tot ce poruncești tu. Dar dă-ne puterea ca să îndeplinim tot ce poruncești tu. Pentru că Augustin a înțeles clar, cum a zis Domnul Iisus aici, ucenicilor, căci fără puterea Domnului Iisus, fără puterea Duhului Sfânt, Dumnezeu ne poate porunci multe lucruri. Dar fără puterea Domnului Iisus, a Duhului Sfânt, lucrurile acestea nu vom fi capabili să le îndeplinim. Poți să dai drumul la microfonul ăsta, te rog? Thank you. Deci, prin Duhul Sfânt, pentru că mai departe Luca vorbește și ne arată cum să nu plecați în misiune, în versetele după aceea, le spune următorul lucru. Pe când se afla cu ei, le-a poruncit să nu se depărteze de Ierusalim, ci să aștepte acolo făgăduința Tatălui pe care le-a zis el, ați auzit-o de la mine. Avea un mare lucru, un mare assignment. A big assignment for the disciples. Avea o mare misiune pentru ucenici Domnului Iisus Hristos, pe care erau 12, erau 120 în camera de sus, toți, dar 12 ucenici. Oameni în general simpli, oameni care n-aveau influență politică, oameni care n-aveau relații la curtea de la Roma a împăratului roman ca să le faciliteze călătorie prin Imperiul Roman și să-i sprijine financiar ca să fondeze biserici, dragii mei. Dimpotrivă, a avut o poziție mortală din partea autorităților romane. Și Domnul Iisus le spune, stați în Ierusalim că vă voi trimite pe Duhul Sfânt, cum v-am spus. Nu vă aduceți aminte înainte de a fi răstinit că v-am spus? Că nu vă întristați, nu vă întristați că mă duc, că este de folos să mă duc, că vă voi trimite pe Duhul Sfânt, căci aveți o misiune mare în fața voastră. O misiune în care veți fi confruntați cu inamici mortali. O misiune în care viața voastră va fi în pericol și voi toți. Nu știu dacă le-a spus, dar ei toți au plătit cu viața, cu excepția lui Ioan. Fără Duhul Sfânt,
misiunea lor ar fi eșuat. Și Domnul Iisus le-a spus, nu vă depărtați. De aceea mă refer aici, am vrut să spun, le-a dat porunci prin Duhul Sfânt, poruncile sale. Poruncile sale, poruncile Domnului, un lucru să înțelegem. Poruncile Domnului Iisus Hristos, poruncile lui Dumnezeu nu pot fi împlinite în firea pământească. Numai Duhul Sfânt ne poate împuternici ca să împlinim ce le spune Dumnezeu. Ne luptăm degeaba și ne suntem frustrați și strigăm ca Pavel, o, trupul acesta nenorocit, oare cine mă va scăpa de el? Că vreau să fac binele și numai răul îl fac. Dar glorie fie adusă lui Dumnezeu, că cel ne-a dat biruința prin Duhul Sfânt, să putem să facem binele. Poruncile lui Dumnezeu nu pot fi îndeplinite decât atunci când suntem plini de Duhul Sfânt. Și de aceea aș dori să punem pe agenda noastră a rugăciunii în fiecare zi, căci Cuvântul lui Dumnezeu ne îndeamnă, fiți plini de Duh. Nu o experiență cu 40 de ani, când m-a umplut Duhul Sfânt și acum nu știu cum mai sunt, dar parcă vedem de multe ori și eu mă gândesc la fel. Și mi-e rușine de mine. Și acum nu știu cum vă simțiți voi. Ne gândim cu nostalgie cum a fost atunci când ne-a umplut Duhul Sfânt. Dragii mei, Dumnezeu vrea acum să fim umpluți de Duhul Sfânt. Vrea ca în fiecare zi să fim umpluți de Duhul Sfânt și ne sculăm din pat și ne punem pe genunchi să înfruntăm ziua care ne stă în față cu greutățile, cu ispitele ei, cu lucrurile pe care le avem ca responsabilități pe pământul ăsta care competiționează cu prioritățile lui Dumnezeu și trebuie să le jonglăm ca să punem prioritățile lui Dumnezeu deasupra responsabilităților noastre pământești. Dar în același timp nici să nu ne facem de râs că dacă ne plătește o companie să ne facem o slujbă de mâna a doua, să ne facem și datoria pentru cei care ne plătesc, însă prioritățile lui Dumnezeu să fie întotdeauna deasupra. Eu nu văd, dragii mei, cum putem face aceste lucruri fără să fim plini de Duh în fiecare zi. Voi vedeți altfel cum puteți să faceți lucrul acesta? Nu le vom putea, pentru că ne vom dedica unei educații, ne vom dedica unei cariere, ne vom dedica și ne va consuma toată energia și ne va consuma toată viața și vom trezi că îmbătrânim și ce am făcut pentru Domnul? Mai nimic! Mi-a dat Dumnezeu multe lucruri și n-am făcut mai nimic. Dumnezeu să ne ferească de această condiție și să ne fim umpluți de Duhul Sfânt, să fim plini de Duhul Sfânt, pentru căci poruncile Lui, misiunea Lui, nu-L putem face cu competență, nu-L putem face cu credincioșie, decât dacă Duhul Său cel Sfânt este în noi și ne dă viață, ne dă putere și ne dă inteligență ca lucrurile celelalte care trebuie să le facem pentru pământ, le facem cu ușurință, ca să avem timp pentru lucrurile lui Dumnezeu. Dumnezeu să ne ajute aceasta. Vedeți că copiii lui Dumnezeu au fost și ei în poziții mari. Mă gândesc la Daniel, mă gândesc la Iosif, mă gândesc la Șadrac, Meșac și Abednego. Au fost în poziții mari și sunt convins că Nebucanezar, faraonul Egiptului, le-a dat responsabilități pământești. Dar ei, pentru că aveau Duhul Dumnezeului celui adevărat în ei, așa spune cuvântul lui Dumnezeu, le făceau cu înțelepciune aceste responsabilități, fără să pună pe aceste responsabilități deasupra responsabilităților față de Dumnezeu. Căci Daniel, când a dat o poruncă împăratul să nu se mai roage timp de... Am uitat câte zile. 30 de zile. Să nu se mai roage timp de 30 de zile. El imediat s-a dus și a deschis ferestrele și s-a rugat. Pentru că prioritățile lui Dumnezeu erau înaintea priorităților și lucrurile împărăției babiloniene. Deci, Dumnezeu să ne ajute ca să facem acest lucru. Aș dori ca tânăr, bătrân, young and old in this church, to make it our first priority, to be filled with the Holy Spirit. Because to be filled with the Holy Spirit means to be aligned with God's plan for your life. And He will reveal through the Holy Spirit what your plan, what His plan for you is. He will give you the power to fulfill that plan faithfully, competently, with wisdom. He will work with you. He will guide you. He will give you ease in your responsibilities on this planet, on your educational endeavors. He will give you ease in your job responsibilities so that you will honor God in all of those. You will not be a sloppy employee. You will not be a sloppy student if you focus on God's kingdom, because Jesus said, I will give you all this that you need if you first follow the kingdom and pursue the kingdom of God and His righteousness. Îți voi da toate lucrurile de care ai nevoie dacă pui împărăția mea și neprihănirea mea pe primul loc. Și vei fi cel mai bun angajat, vei fi cel mai bun student atunci. Va fi a side effect of you being a dedicated child of God. Dumnezeu să ne ajute pe toți să luăm lucrul acesta, să învățăm de la Domnul Iisus și să vedem mai departe. Pe când se afla cu ei,
le-a poruncit să nu se depărteze de Ierusalim, ci să aștepte acolo făgăduința Tatălui pe care le-a zis el, ați auzit-o de la mine. Aș vrea acum să las cuvântul lui Dumnezeu să predice puțin. Nu știu dacă voi spune o vorbă, numai voi citi. Și ne vom întoarce la principalele două capitole, Ioan capitolul 14 și 16. Vom citi câteva pasaje scurte de acolo, căci zice, ce zice Domnul Iisus aici? Pe care le-a zis el, ați auzit de la mine. Făgăduința Tatălui pe care le-a zis el, ați auzit de la mine. Le-a mai spus dinainte, i-a pregătit pentru făgăduința Tatălui. Deci să ne întoarcem la Ioan capitolul 14 și Ioan capitolul 16. Sunt câteva pasaje în care Domnul Iisus vorbește cu ei și le spune lucrul acesta. Le vorbește despre făgăduința Tatălui. Capitolul 14, versetul 15. Voi lăsa cuvântul lui Dumnezeu să vorbească. Nu mă voi citi. Dacă mă iubiți, veți păzi poruncile mele. Și o consecință, o consecință a dragostei noastre față de Hristos, o consecință a dragostei noastre față de Hristos manifestată prin păzirea poruncilor Lui. Deci sunt două lucruri. Dragoste față de Hristos manifestată prin păzirea poruncilor Lui. Ce zice Domnul Iisus? Și eu voi ruga pe Tatăl. Deci, dragii mei, când stăruim după Duhul Sfânt, să iubim pe Hristos și poruncile Lui și să le facem. Nu putem trăi o viață neglijentă, spirituală și să ne așteptăm ca Domnul Iisus să trimită Duhul Sfânt să ne umple. Trebuie să trăim o viață care îl iubim pe Hristos și poruncile Lui. Și Tatăl, și eu voi ruga pe Tatăl și El vă va da un alt mângâietor, care să rămână cu voi în veac. Nu va fi luat de la noi. Va rămâne cu noi toată viața noastră. Cineva va spune acum, ia, dar dacă nu-ți păstrezi vasul curat, Duhul Sfânt pleacă de la tine și este adevărat, este adevărat. Însă Duhul Sfânt nu va pleca de la noi din proprie inițiativă. Noi dacă îl neglijăm, dacă îl ofensăm, dacă întristăm Duhul, cum zice cuvântul lui Dumnezeu, El ne va lăsa în pace. Ne va lăsa în pace și vom deveni goi și vom deveni ineficienți și vom deveni incompetenți în lucrarea lui Dumnezeu. Poate că vom avea ceva teorie, teologie, apologetică în cap, dar încolo vom fi goi. Vom vedea că nu avem putere să ne ferească Dumnezeu și să iubim pe Duhul Sfânt ca El să se simtă acasă în templul Său și trupul nostru să fie templul Său, să se simtă bine pentru că ascultăm de El, să se simtă bine că ascultăm de El. Și anume Duhul Adevărului. Are multe nume Duhul Sfânt. Duhul Sfânt, Duhul Adevărului, Mângâietorul, numai câteva, ne rezumăm la aceasta. Duhul Adevărului este pentru că El ne va arăta adevărul, ne va învăța ce este adevărul, ce e real, ceea ce există, ceea ce spune Dumnezeu, ceea ce contează în viața asta, lucrurile importante. Ne va deschide ochii să vedem lucrurile, ne va deschide ochii să luăm decizii importante, corecte, nu să ne înșelăm și să cădem în tot felul de capcane, pentru că El ne va da o călăuzire clară în tot ceea ce trebuie să facem. De aceea este numit Duhul Adevărului, că ne va da o minte ascuțită, a sharp mind. People who are filled with the Holy Spirit are wise people, intelligent people, they're not stupid. Să știți lucrul acesta. Pe care lumea nu-l poate primi, pentru că nu-l vede și nu-l cunoaște. Este un dar specific pentru copiii Domnului. Pentru copiii Domnului. Dar voi îl cunoașteți că își rămâne în voi și va fi în voi. Nu vă voi lăsa orfani, mă voi întoarce la voi. Și Domnul Iisus când se referă, mă voi întoarce la noi, are două înțelesuri. Se va întoarce la ei după înviere, dar mai al doilea înțeles este că se va întoarce la ei și va fi cu ei toată viața prin Duhul Sfânt care este reprezentantul Lui. Dragii mei. Deci foarte important, Domnul Iisus le-a spus lucrurile acestea, că erau triști. În capitolele astea 14, 15, 16, 17, Domnul Iisus în ultima săptămână, înainte de crucificarea Lui, stă cu ei și vorbește mult de suferințele Lui. Și să le spui ucenicilor că învățătorul lor, cei de care ei depindeau în toate lucrurile, cei de care ei, despre care ei au zis unde să ne ducem că tu ai cuvintele vieții, să audă ei că va muri pe cruce, păi cred că erau depresați foarte mult, erau întristați și Domnul Iisus le spune în capitolul 16 vom vedea, nu vă fiți întristați, nu vă întristați și să mergem la capitolul 16. Lucrarea mângâietorului o numește Cornilescu paragraful ăsta, capitolul 16 versetul 5. Acum mă duc la cel ce m-a trimis și nimeni dintre voi nu mă întreabă unde te duci, dar pentru că v-am spus aceste lucruri, întristarea v-a umplut inima. Și eu m-aș fi întristat.
Să văd pe Domnul Iisus cum hrănește mii de oameni din câteva pâini și câțiva pești. Să văd cum furtuna și elementele naturii ascultă când El spune un cuvânt. Și să-mi spun acum când pleacă de la mine, păi aș fi fost dărâmat, dragii mei. Aș fi fost foarte trist. Și nu-i condamn pe ucenici că au fost triști. Dar Domnul Iisus se încurajează. Totuși vă spun adevărul. Vă este de folos să mă duc. Căci dacă nu mă duc eu, Mângâietorul nu va veni la voi. Dar dacă mă duc, vi-l voi trimite. Ce mare promisiune, slavă Domnului! Și când va veni, El va dovedi lumea vinovată în ce privește păcatul, neprihănirea și judecata. Și acum Ioan le clarifică misiunea Duhului Sfânt. Când va veni, El va dovedi lumea în ce privește păcatul, fiindcă nu crede în mine. Acesta este marele păcat mortal al fiecărui om care îi se prezintă Domnul Iisus ca Mântuitor și nu crede în El. În ce privește păcatul? Și Duhul Sfânt. Duhul Sfânt este Cel care prezintă pe Iisus Hristos și pe cei care îl resping, Duhul Sfânt îi condamnă. Acesta este păcatul. În ce privește păcatul? L-ai respins pe singurul Fiu al lui Dumnezeu care a venit și a murit pentru tine. Și tu ai zis nu? În ce privește păcatul? În ce privește nepicănirea, fiindcă mă duc la Tatăl și nu mă vezi mai vedea. În prezența Tatălui Ceresc nu poate sta un om oricum. Numai cei neprihăniți pot sta. Și El este primul, este rodul cel din tâi, că se duce și va sta în prezența Tatălui, că El este cel din tâi neprihănit. În ce privește judecata, fiindcă stăpânitorul lumii acestea este judecat. Deci nu mai are putere juridică asupra copiilor lui Dumnezeu să le seducă, să-i părească, mai părăște ei. Uite-l ce a păcătuit, uite ce face. Dar are o listă lungă, dar El este judecat prin jertfa Domnului Iisus Hristos. El este judecat, El nu mai, pentru că spune, plata lor, poți să vorbești cât vrei, plata lor a fost plătită de El, de Iisus Hristos, și nu mai este judecată pentru cei care sunt sub sângele Domnului Iisus Hristos. Slavă numelui Său! Mai am să vă spun multe lucruri, dar acum nu le pot spune. Când va veni Mângâietorul, atunci va spune Domnul Iisus multe lucruri. Când va veni Mângâietorul, Duhul adevărului are să vă călăuzească în tot adevărul. Nu în adevăr parțial, vă va deschide ochii, vă va învăța ce să faceți, vă va învăța cum să trăiți, vă va învăța cum să puneți lucrurile mele înaintea lucrurilor lumii, vă va da putere, vă va da eficiență, vă va da competență ca să puteți să vorbiți cu autoritate și ca oamenii să fie salvați. Să vă călăuzească în tot adevărul, căci El nu va vorbi de la El, ci va vorbi tot ce va fi auzit și vă va descoperi lucrurile viitoare. Un dar al Duhului Sfânt este prorocia. Și acesta se vorbește despre El. Vă va descoperi lucrurile viitoare. Duhul Sfânt ne descopere lucrurile despre care noi, în firea pământească, în natura noastră limitată, nu cunoaștem despre ele. Când El are plăcerea și când este nevoie, când biserica are nevoie, când biserica are nevoie ca să cunoască viitorul, când biserica are nevoie ca să cunoască nu numai viitorul escatologic al revenirii Domnului Iisus Hristos, că mulți se întreabă și poate că și stăruiesc ca Duhul Sfânt să reveleze lucrurile astea și cheltuiesc multă energie în când va reveni Domnul Iisus Hristos. Acestea sunt lucruri care vom vedea mai târziu în textul de astăzi, sunt lucruri care sunt priorități care nu sunt pe primul loc al Domnului Iisus Hristos. Altă prioritate are pentru noi Domnul Iisus Hristos. Să nu ne cheltuim energiile. E adevărat că Domnul Iisus ne-a spus ucenicilor și ne spune și nouă, uitați-vă la vremele, la semnele vremii și fiți înțeleți. Stați vegheați, stați trăiești și uitați și interpretați corect semnele vremii. Dar prioritatea noastră este ca să ne umplem cu Duhul Sfânt și să fim martori credincioși în neighborhoods, în vecinătățile noastre, în școlile noastre, în universitățile unde suntem, în birourile unde ne-a pus Dumnezeu, ca și oamenii să-L cunoască pe Domnul Iisus Hristos și salvarea care vine prin El, prin noi. Și să vadă și viața noastră care reflectă ceea ce vorbim. Deci, El mă va proslăvi. El mă va lăuda pe mine, El mă va glorifica pe mine. Un proroc al Domnului, când sau un om al lui Dumnezeu plin de Duhul Sfânt, îl va glorifica, va avea niște cuvinte, te uimești, când te rogi în Duhul Sfânt, nu va-ți uimi cuvinte de laudă la adresa lui Dumnezeu și pe El îl pui pe primul loc. Acesta este un semn clar că Duhul Sfânt vorbește prin tine și îl glorifică pe Domnul Iisus.
Domnul să fie lăudat. Atunci când Duhul Sfânt este în tine, nu te mai oprești să-L lauzi pe El. Nu mai știi cum să-i dai creditul la toate succesele din viața ta. Nu mai știi cum să-i spui că pentru asta îți mulțumesc că m-ai ajutat. Poate problemele care le ai nici nu le mai vezi atunci când vezi binecuvântările Lui. Și nu te mai oprești lăudându-L pe El. Duhul Sfânt îl laudă pe Dumnezeu. Duhul Sfânt îl laudă pe Hristos. Și mă va proslăvi pentru că va lua din ceea ce este al meu și vă va descoperi. Cred că cuvântul lui Dumnezeu aici, Domnul Iisus a vorbit, astea sunt cuvintele scrise în roșu, în Bibliile care au cuvintele Domnului în roșu. Deci, atunci când Domnul Iisus se referă la ucenicilor și spune în Evanghelia, în Faptele Apostolilor, că v-am vorbit despre ele, v-am dat în detaliu despre lucrarea Duhului Sfânt. E, acum a venit timpul să se împlinească, dragii mei, aproape. It's around the corner, mai erau 10 zile până la Pentecost, până la cinzecime, 10 zile de la crucificarea Domnului Iisus, de la moartea Lui pe cruce până la înălțare, 40 de zile, iar apoi încă 10 zile până la venirea Duhului Sfânt. Era aproape. Ceea ce le-a spus înainte, nu era cu mult înainte. Să zicem 40 de zile plus încă o săptămână, 47, vreo 50 de zile înainte vorbise lucrurile astea despre ei. Dar acum erau aproape de împlinire. Erau aproape de împlinire. Erau la 10 zile distanță. Să mergem mai departe în cuvântul lui Dumnezeu, că sunt câteva lucruri care aș vrea să nu trecem cu vederea peste ele, pentru că sunt importante. Aici, înainte de a continua, aș vrea să vedem un lucru care va pune un schelet așa în cuvântul lui Dumnezeu de aici și ne va face ușor ca să ne aducem aminte ce ne-a vorbit Dumnezeu, ce mi-a vorbit mie și ce ne-a vorbit dumneavoastră din cuvântul Lui. Primul lucru este Iisus Hristos și-a încheiat misiunea pe pământ, se înalță la cer. Are o misiune pentru cei care sunt copiii Lui. Acesta este al doilea lucru important în acest sumar al cuvântului de astăzi. Are o misiune. Misiunea Lui este să mergeți în toată lumea și să faceți ucenici. Asta nu este numai o misiune a apostolilor. Ei au avut un rol special. Martori oculari au fost numiți apostoli. Și au fost numiți apostoli cu A mare, să spunem, cu A mare. Pentru că au fost trimis special, direct de Domnul Iisus Hristos, martori oculari prezenți, au văzut toate ce a făcut Domnul Iisus și au avut puterea și autoritatea umblării lor o viață cu Domnul Iisus. Deci, al doilea lucru, avem o misiune. Al treilea lucru, suntem împuterniciți pentru misiunea aceasta, nu ne ducem fără putere. A spus, stați să fiți umpluți cu Duhul Sfânt, le spune apostolilor, ne spune și nouă. Nu putem să convingem oamenii cu argumente cât de bune sunt ele apologetice. Dumnezeu, mie îmi place filozofia și apologetica. Asta este la uneori când mă întreabă unul, care-i hobby-ul tău? Le spun, filozofia. Se miră că nu prea aud oameni care are hobby filozofie. Mie îmi place filozofia, dar filozofia adevărată, nu filozofia deșartă, de care ne spune Pavel să ne ferim. Filozofia care este dragostea de înțelepciune, filosofia. Filos, iubești, sofia, înțelepciune. Iubești înțelepciunea. Cine să nu iubească înțelepciunea? Copilul Dumnezeu trebuie să fie primii care să iubească înțelepciunea. Dar înțelepciunea aia care ne spune că există un creator al cerului și al pământului, înțelepciunea aia care ne spune că suntem căzuși și că avem nevoie de un mântuitor și că avem un destin veșnic și că există o judecată de apoi. Înțelepciunea aceasta, înțelepciunea aceea care ne spune că Fiul lui Dumnezeu, Iisus Hristos, a venit acum 2000 de ani și a murit pentru ca să plătească o plată pe care noi nu o puteam plăti. Aceasta este înțelepciunea și adevărata înțelepciune care vine de sus, dragii mei, care este blândă, ușor de înduplecat, este o înțelepciune care este divină. Deci îmi place și aș dori ca cât mai mulți dintre voi să vă placă filozofia. Filozofia venită din mintea lui Dumnezeu, din cuvântul Său. Deci aș vrea să spun că al treilea punct, deci ne trimite Dumnezeu într-o misiune, duce și faceți ucenici, ne dă puterea ca să îndeplinim misiunea aceasta. Pentru că fără puterea Duhului Sfânt, teoretic, știind Biblia bine sau fiind bine educați în apologetică sau în alte metode de apărare a credinței creștine, mergem numai puțin, doi pași, ne împiedicăm, ne e frică, vine unul și te amenință că te dă în judecată dacă mai vorbești împotriva homosexualității și atunci te faci ca un pipiriș și fugi dacă n-ai puterea Domnului Iisus în tine, Duhul Sfânt. Și Dumnezeu să ne ajute că atunci când suntem confruntați cu ostilitate, atunci Duhul Sfânt să stea în picioare, să ne țină în picioare, să ne întărească genunchii de care tremură de frică și să stăm în picioare și cu blândețe să prezentăm Evanghelia fără compromis cu credincioșie. Așa cum mă aduc aminte, Justin Martirul, a fost când împăratul Antoninus
l-a luat, era condamnat la moarte pentru că nu respecta și nu declara că Cezar este domn. Pentru că creștinii, asta a fost principalul motiv pentru care erau arși sau puși, aruncați la fiare sau executați, tăiați capul. Pentru că nu recunoșteau că Cezar este domn, pentru că zicea Iisus Hristos este domn. Și pentru asta a plătit cu viața. Și Iustin Martirul a fost un om educat înainte de a deveni copil al lui Dumnezeu, de a fi creștin. A fost în fața lui și a spus: împărate, te rog, uită-te la familiile creștine. Te uită-te că suntem cei mai model cetățenii în Imperiul Roman. Familiile noastre se iubesc, ajută pe alții. Ne facem datoria față de stăpânii noștri și când nu sunt de față. Nu trebuie să-ți fie frică că numai de ochii tăi o facem sau de ochii stăpânului. Că noi avem un stăpân deasupra ta care ne vede de fiecare dată. Și ai încredere în noi, împărate, că noi când spunem că facem job ăsta, îl facem, că ne vede Dumnezeu. Și nu mințim. Și s-a făcut-o. Deci am dat exemplul acesta, că Duhul Sfânt ne dă înțelepciune. Atunci când suntem confruntați cu ostilitate, spune Petru să fim gata să dăm o mărturie pentru credința care este în voi, însă cu blândețe și cu respect, că atunci cei care vă condamnă în lucrurile pe nedrept în care vă condamnă, să fie dați de rușine când văd faptele bune pe care voi le faceți. Și Dumnezeu trebuie să ne ajute ca prin Duhul Sfânt, pe de o parte, să facem aceste fapte bune, iar pe de altă parte să avem această înțelepciune ca să nu ne temem în fața confruntărilor, în fața amenințărilor care le vom avea. În țara noastră încep să fie amenințări. Dragii mei, încep să fie amenințări. Așteptați să vedeți. Eu mă rog ca Dumnezeu să dea înțelepciune judecătorilor din Curtea Supremă ca să vadă că împărăția este un dar al lui Dumnezeu, căsătoria este un dar al lui Dumnezeu, nu numai pentru creștine, ci pentru umanitate. Este planul lui Dumnezeu, este fundația oricărei civilizații care a avut succes, care a prosperat. Toate civilizațiile care s-au degradat în imoralitate sexuală au dispărut. Imperii întregi au dispărut atunci când imoralitatea sexuală le-a contaminat puterea și structura lor juridică și politică. Au dispărut. Trebuie să le dea înțelepciune Dumnezeu să înțeleagă asta, că decadența și distrugerea unei societăți începe cu atacul la familie. Și mă rog să le dea Dumnezeu înțelepciunea asta, dar mă mai rog alt lucru. Ca dacă nu le dă Dumnezeu înțelepciunea asta, că s-ar putea Dumnezeu să zică: eu nu vreau ca să fiți acum să vă treziți, că ați fost confortabil, ați avut un guvern favorabil și v-ați culcat pe ureche, nu v-ați făcut datoria bine și vă trezesc acum. Așa cum i-a pus persecuție în Ierusalim când ucenicii erau foarte satisfăcuți cu succesul misionar din Ierusalim și uitând că Domnul Iisus le-a spus: îmi veți fi martor în Iudeea, Samaria și până la marginile pământului. Erau numai în Ierusalim acolo și a crescut biserica exponențial într-un an, doi. Și Domnul Iisus ce a făcut? Când Ștefan a fost omorât cu pietre, a izbucnit o persecuție atât de mortală pe ei că s-au răspândit în toată lumea. I-a trimis Dumnezeu să-și îndeplinească planul prin persecuție. Deci mă gândesc eu că orice decizie a Curtea Supremă, Dumnezeu tot pe tron e. Să știți lucrul acesta. Dumnezeu tot El a definit căsătoria și căsătoria este cum este, cum a definit-o El. Și cum o susțin legile naturii și legile biologice de compatibilitate între organismul femeii și organismul bărbatului. Așa este căsătoria, nu cum o definez niște oameni care și-au pierdut mintea pentru că au uitat de Dumnezeu. Iar noi să fim aceia care, indiferent ce va spune Curtea Supremă, noi să stăm drepți și să apărăm cuvântul lui Dumnezeu cu înțelepciune, cu respect, cu dragoste, însă fără compromis. Și Dumnezeu ne va ajuta. Și mă gândesc că în loc să ne uităm la aceste lucruri cu tristețe, să le vedem ca oportunități, ca lumina să strălucească mai tare în întuneric. Lumina este mai puternică atunci când întunericul este mai dens, mai gros. Și am spus, Dumnezeu, prin Duhul Sfânt, ne-a dat o misiune și ne-a dat și puterea să îndeplinim această misiune. Ucenicii au vorbit cu ei despre împărăția lui Dumnezeu. Dar ucenicii au înțeles în împărăția lui Dumnezeu și aici cu aceasta vom încheia. Sunt multe de vorbit, dar vreau să încheiem ca să nu vă obosesc. Ei au înțeles împărăția lui Dumnezeu că restaurează acum, că într-adevăr am înțeles, ai suferit pe cruce, ai înviat, ai arăsat supremația, toată lumea te va recunoaște acum. Eu cred că ai un plan acum să stabilești împărăția lui Israel. Vezi, Domnul Iisus spune că a vorbit, uitați-vă în versetul 3, spune că a vorbit despre lucrurile privitoare la împărăția lui Dumnezeu. Dar uitați-vă ce zic ei.
în versetul 6, numai 3 versetul mai târziu. I-au schimbat subiectul. Doamne, în vremea aceasta ai de gând să așezi din nou împărăția lui Israel? Domnul Iisus vorbește de împărăția lui Dumnezeu, ei vorbesc de împărăția lui Israel. N-au priceput mesajul. Pentru că Domnul Iisus le spune mai departe, nu este treaba voastră să știți vremurile sau suracele, pe acestea Tatăl le-a păstrat sub stăpânirea sa. De aceea să nu ne epuizăm eforturile să aflăm lucrurile acestea. Pentru că Domnul Iisus ne-a spus că prioritatea noastră e alta, a ucenicilor și a noastră. Și voi veți primi o putere. Și cu aceste lucruri și cu aceste gânduri, că aș vrea să ne motivăm ca să ne facem misiunea aceasta, să ne gândim că Duhul Sfânt a dat ca noi să fim plini de putere și să îndeplinim misiunea cu competență pe care ne-a dat-o Domnul Iisus Hristos. Să fim martori credincioși și să facem ucenici și să vină în biserici, să fie botezați și la rândul lor să meargă în lume, să strălucească lumina lor și om cu om să se construiască împărăția lui Dumnezeu formată din oameni care îl iubesc pe Iisus Hristos, care la sfârșit vor deveni o împărăție vizibilă când răul va fi eliminat, cerul și pământul nou va veni, să nu credem că împărăția lui Dumnezeu sunt numai oamenii aceștia care intră în bisericile de astăzi, care sunt salvați. Nu, va fi un timp despre care vorbește Iisus Hristos aici, care numai Tatăl îl știe, când această împărăție, care este astăzi formată din oameni simpli ca noi, va deveni o împărăție vizibilă, când orice genunchi se va închina Domnului Iisus Hristos, când Iisus Hristos se va întoarce a doua oară pe norii cerului și orice limbă va mărturisi ca Domn și va fi un cer și un pământ nou, un univers nou care nu mai va fi sub blestemul ăsta mortal al legii entropiei, că va muri de moarte termică, că se vor consuma tot heliumul din toți sorii ăștia din univers și va fi un univers mort, rece. Nu! Va fi un cer și un pământ nou în care nu mai va fi nevoie de soare, căci Iisus Hristos și Dumnezeu va fi soarele și toți vor fi în prezența Lui. Iar cei care au fost credincioși lui Satan, cei care au respins și au fost ostili lui Dumnezeu, Dumnezeu le va împlini dorința pe vecie. Dacă n-au fost capabili să și n-au vrut să fie în prezența lui Dumnezeu pentru o viață și n-au suportat pe Dumnezeu o viață de 70 de ani, vă credeți că vor putea sta ei în prezența lui Dumnezeu o veșnicie? I-au zis nu lui Dumnezeu 70 de ani, 80 de ani când le-a dat Dumnezeu. Și Dumnezeu la sfârșitul vieții le zice, asta ai vrut, dragul meu, asta vei avea. Acesta este iadul. Asta ai avut, Dumnezeu face permanentă, eternă, o decizie care a fost luată temporar aici pentru 70-80 de ani. Foarte important să ținem lucrul acesta. Căci voi veți primi o putere când se va coborî Duhul Sfânt peste voi și investi martori în Ierusalim, toată Iudeea, în Samaria și până la marginile pământului. Se referă oare numai la epoca apostolică? Nu, pentru că și Domnul Iisus când se roagă în rugăciunea din Ioan 17 spune, eu mă rog pentru ei și pentru cei care vor crede prin ei. Când Petru vorbește după coborârea Duhului Sfânt la cinzecime, spune că ce să facem fraților după ce au ascultat acea predică pătrunzătoare? Pocăiți-vă, primul pas, apoi primiți botezul și apoi veți primi darul Duhului Sfânt care este pentru voi și pentru cei care vor urma după voi, oricât de departe sunt ei geografic, nu geografic, ci generațional, generație după generație. Acest dar a fost dat pentru toți copiii lui Dumnezeu care au fost generație după generație, au primit mesajul Evangheliei prin oameni credincioși, oameni simpli care nu i-a cunoscut nimeni în bisericile ale noastre și au dus mesajul mai departe până când sânt se va împlini planul lui Dumnezeu și împărăția lui va deveni vizibilă și un cer nou și un pământ nou va fi instaurat și noi vom trăi o veșnicie în prezența Lui și vom avea lucruri și responsabilități și descoperiri vom face care mintea omului nici nu s-a suit, dragii mei. Vă garantez eu că dacă vom fi surprinși în cer, vom fi surprinși în sus, nu în jos. Nu vom fi dezamăgiți de ce vom fi găsit în cer. Vom fi surprinși, păi, nici nu m-am gândit că e așa. Nici nu mi-a trecut pe minte că e așa aici. Vor fi lucruri care vor fi copleșiți și o veșnicie. Sătura să-L lăudăm pe Dumnezeu și să îndeplinim misiunile Lui care le va avea pentru noi o veșnicie, dragii mei. Domnul să ne ajute ca să facem dorința de a fi plin de Duhul Sfânt, să-I facem voia pe pământul ăsta, așa cum a vrut El. Și mă rog ca să vă pună Dumnezeu pasiunea asta și mie, și dumneavoastră pe inimă, și copiilor voștri, ca să fim o biserică care este misionară, care răspândește Evanghelia în afara pereților acestea. Amin, dragii mei.
Acolo e țara mea, acolo e casa mea, unde veșnic eu voi sta sus la dreapta ta. Ajută-ne, Doamne, la aceasta. Amin. O, Doamne, eu aici sunt numai călător, în cerurile tale voi fi moștenitor. Acolo-i țara mea, acolo-i casa mea, unde veșnic eu voi sta sus la dreapta ta. Aici eu sunt doar numai călător, cerurile tale voi fi moștenitor. Acolo-i țara mea, acolo-i casa mea, unde veșnic eu voi sta sus la dreapta ta. Aici eu sunt doar numai călător, în cerurile tale voi fi moștenitor. Acolo-i țara mea, acolo-i casa mea, unde veșnic eu voi sta sus la dreapta ta. Un fulgur dat de vânt sunt numai pe pământ, în cerurile tale voi fi pe veci un sfânt. Acolo-i țara mea, acolo-i casa mea, unde veșnic eu voi sta sus la dreapta ta. Aici eu sunt doar numai călător, în cerurile tale voi fi moștenitor. Acolo-i țara mea, acolo-i casa mea, unde veșnic eu voi sta sus la dreapta ta. Răsune dar al gurii mele când, în cerurile tale voi fi pe veci un sfânt. Acolo-i țara mea, acolo-i casa mea, unde veșnic eu voi sta sus la dreapta ta. Amin. Dăm loc sorei Rozica Ciuciu, care va lauda pe Domnul cu o cântare, după care fanfara, urmată de cor, iar în urma corului, surorile Ionela și Mariana, cu o cântare spre slava Domnului. Domnul e pastorul tău, nu te teme în orice vreme, și furtuna în jur de-a geme, dar de tine nu te teme, nu s-atinge niciun rău, nu s-atinge niciun rău, nu te teme, nu te teme, nu te atinge niciun rău, căci puterea lui e mare și iubirea lui e foc. Cine ar mai putea sub soare viața ta să ți-o doboare, când în mâna lui cea tare tu rămâi în orice loc, tu rămâi în orice loc. Mâna-i tare, mâna-i tare, te-a păzit în orice loc. Deci alungă gând de teamă și de el să te alipești. El ți-e tată, el ți-e mamă, tu ascultă-l când te cheamă, și din calea lui ia seama, pașii tăi să nu-i clintești, pașii tăi să nu-i clintești.
Să iei seama, să iei seama, pașii tăi să nu-i clintești. În curând sfârșești cărarea cea de trudă pe pământ, roada Duhului răbdarea își va înceta lucrarea și va începe sărbătoarea veșnică în cerul sfânt, veșnică în cerul sfânt. Sărbătoarea, sărbătoarea veșnică în cerul sfânt.
Slăvit să fie Domnul! Pentru că El ne-a răscumpărat prin jertfa Domnului Iisus Hristos. Niciunul din noi nu puteam să ne răscumpărăm, să plătim noi vina păcatelor noastre, însă îl binecuvântăm pe Dumnezeu, că a trimis pe Domnul Iisus Hristos și El ne-a mântuit de păcatele noastre. Slăvit să fie în veci de veci numele Lui! Cuvântul Domnului în această seară este un cuvânt cunoscut de noi și mă gândesc că oricât s-ar schimba lucrurile și oricât oamenii ar încerca să schimbe, totuși în toate lucrurile planul lui Dumnezeu se îndeplinește. A fost împărați mari, a fost oameni atei care au încercat să dai altă direcție lucrurilor, însă în toate planul lui Dumnezeu a rămas în picioare și în toate va rămânea în picioare. De ce? Pentru că El este Dumnezeu. Și El face tot ceea ce vrea, în ceruri și pe pământ. Teofile, în cea din tâi carte a mea ți-am scris despre tot ce a făcut Domnul Iisus Hristos din ziua de când s-a născut, de la început, și până în ziua când s-a înălțat la cer. În Evanghelia după Luca, Luca, în ordine cronologică, arăta ce a făcut Domnul Iisus Hristos și acum scrie a doua carte adresată aceleași persoane lui Teofil. Și spune și aduce aminte de un lucru care este crucial, să nu uităm niciodată, și anume învierea Domnului Iisus Hristos. Pentru că prin învierea Lui, Domnul Iisus Hristos a câștigat biruința de plină și a putut să spună, mi s-a dat toată puterea în ceruri și pe pământ. Slăvit să fie numele Domnului. Și aduce aminte din nou lui Teofil și spune, după patima lui, li s-a înfățișat viu prin multe dovezi, arătându-li se deseori, timp de 40 de zile, și vorbind cu ei despre lucruri privitoare la împărăția lui Dumnezeu. Acesta a fost topicul important despre care Domnul Iisus Hristos vorbea cu ucenicii lui, împărăția lui Dumnezeu. Și am stat și m-am gândit, oare ce vorbim noi? Când ne întâlnim, ce vorbim noi? Care este subiectul, tema? Fiecare dimineață când mă duc la lucru, înainte de a începe lucru, we have a meeting, și știți ce vorbesc oamenii, colegi la lucru, și cred că și unde lucrați dumneavoastră, every morning, without exception. Ce-au văzut next day la TV, ce meci a fost, ce sport a fost, cine a câștigat, fiecare cât a fost de bun sau de rău. De ce? Pentru că asta interesează. Fotbalul, sportul. Însă Domnul Iisus Hristos, după ce a înviat din morți, a vorbit cu ucenicii lucruri privitoare la împărăția lui Dumnezeu. Și mă rog ca Dumnezeu să pune în inima noastră ca și noi să vorbim aceste lucruri. Lucruri privitoare la împărăția lui Dumnezeu. M-am gândit că multe lucruri a spus Domnul Iisus Hristos oamenilor, ucenicilor. Evanghelistul spune că Domnul Iisus Hristos a făcut multe lucruri, a spus multe lucruri. Dacă s-ar fi scris cărțile, n-ar fi în cape cărțile în lumea aceasta câte lucruri a făcut Domnul Iisus Hristos. Însă, de data aceasta, Domnul Iisus Hristos nu le spune ucenicilor, nici nu îi roagă pe ucenici ca să rămână în Ierusalim. Și ce face? Le-a poruncit, așa am citit, că le-a poruncit să nu se depărteze de Ierusalim. Pe când se afla cu ei, le-a poruncit să nu se îndepărteze de Ierusalim, ci să aștepte acolo făgăduința Tatălui pe care ați auzit-o de la mine. O poruncă a Domnului Iisus Hristos. Și când e vorba de o poruncă, este vorba de ceva foarte însemnat. Și de aceea spun că planurile lui Dumnezeu se împlinesc. Și Dumnezeu avea un plan. Și planul lui Dumnezeu era ca în ziua cincizecimii, Duhul Sfânt să fie turnat peste apostoli, peste ucenicii Domnului. Și de ce ziua cincizecimii? Pentru că era o sărbătoare așa de importantă. În ziua cincizecimii la Ierusalim veneau oameni din toate părțile lumii, spune acolo. Din Roma, din Persia, din Grecia, oameni cucernici, iudei, toți veneau în ziua cincizecimii la
Ierusalim, la această sărbătoare. Și Dumnezeu și Domnul Iisus Hristos a avut grijă ca pogorârea Duhului Sfânt să se petreacă în această zi, în ziua cincizecimii, când toți erau adunați la Ierusalim. Era planul lui Dumnezeu. Și Domnul Iisus Hristos le-a poruncit ucenicilor să nu vă depărtați de Ierusalim. Așteptați acolo făgăduința Tatălui. Și ucenicii au așteptat. Și a venit făgăduința Tatălui. A venit Duhul Sfânt, slăvit să fie numele Domnului. Domnul Iisus este foarte clar și le spune, uitați, Ioan a botezat cu apă, dar voi nu peste multe zile veți fi botezați cu Duhul Sfânt, slăvit să fie Dumnezeu. Sunt două botezuri, fraților. Este botezul în apă pe care noi îl oficiem, pe care noi îl dăm, îl facem. Însă este botezul Duhului Sfânt care este făcut de Dumnezeu, de Domnul Iisus Hristos. El a botezat atunci și botează și astăzi. Dacă unii cred că botezul cu Duhul Sfânt a încetat odată cu vremea apostolilor, with all due respect for everybody believes, they are wrong. Duhul Sfânt botează și astăzi. Slăvit să fie numele Lui. Duhul Sfânt s-a dat atunci și profeția profetului Ioel s-a împlinit în ziua cincizecimii. Apostolul Petru s-a sculat în picioare și a spus tuturor celor care îi ascultau, de ce? Să nu credeți voi că oamenii aceștia zâmbesc cum vă închipuiți voi. Pentru că nu este decât al treilea ceas din zi și aceasta este ceea ce a profețit profetul Ioel în zilele din urmă. Zice, Domnul, voi turna din Duhul meu peste orice făptură. Fii și fiicele voastre vor proroci, tinerii voștri vor avea vedenii, chiar și peste robii mei și peste roabele mele voi turna din Duhul meu în zilele acelea. Și ceea ce s-a întâmplat în ziua cincizecimii a fost exact lucrul acesta care l-a profețit profetul Ioel. A fost exact ceea ce Domnul Iisus Hristos le-a spus, așa cum amintea fratele Valentin. A spus Domnul Iisus ucenicilor în Ioan 14 și le-a vorbit foarte limpede despre venirea Duhului Sfânt. Vedeți, era imperativ ca ucenicii să fie împuterniciți. Gândiți-vă dacă oamenii aceștia mergeau cu puterea care aveau ei înainte de a veni Duhul Sfânt peste ei. Când o slujnică a venit la Petru și a spus, nu mai încape vorba, și tu ești unul de acela care umblai cu Iisus. Nu. Ce vorbești? Nu, că vorba te dă de gol, și tu ești. Nu sunt. S-a jurat că nu este. Atât a fost de slab. Însă după ce Duhul Sfânt a venit peste ei, peste apostoli, și când a venit și le-a spus, vă poruncim cu tot din adânsul să nu mai propovăduiți nimănui numele acesta. Petru ce au zis? Ok. A spus, nu. Să cade oare să ascultăm mai mult de oameni decât de Dumnezeu? Dumnezeu ne-a poruncit ca să mergem și să propovăduim această evanghelie. Și așa cum spuneam, această evanghelie ni s-a dat ca să o propovăduim noi. Și Dumnezeu are nevoie de oameni autorizați, împuterniciți de El, ca să propovăduiască Evanghelia. Apostolul Pavel spune, noi dar suntem trimiși împuterniciți de Hristos. Și ca și cum Dumnezeu va îndemna prin noi, vă rugăm fierbinte în numele Lui Hristos, împăcați-vă cu Dumnezeu. Acesta a fost și este mesajul Evangheliei, pe care noi trebuie să îl ducem astăzi. Alții l-au dus înaintea noastră. Și a fost gata și au murit pentru Evanghelie. Nu le era frică de nimic. Din oamenii aceia fricoși care se ascundeau, care se închideau în casă, au devenit niște oameni plini de putere, plini de curaj, care nu se dădeau înapoi nici chiar în fața morții, slăvit să fie Dumnezeu. De ce? Pentru că Duhul Sfânt era în ei. Și dacă avem nevoie de ceva, astăzi mai mult de oricând, avem nevoie de puterea Duhului Sfânt. Ca această Evanghelie să fie propovăduită prin puterea Duhului Sfânt. De ce? Pentru că Duhul Sfânt are putere, fraților, ca să ne lumineze. Duhul Sfânt are putere ca să ne facă să ne vedem păcatele. El vă va face, vă va descoperi cine sunteți. Duhul Sfânt. Noi nu ne cunoaștem. Însă Duhul Sfânt ne ajută să ne vedem cine suntem. Și El ne va da putere să ne transformăm, să ne schimbăm. Este nevoie de Duhul lui Dumnezeu în biserică. Este nevoie de Duhul lui Dumnezeu în inimile noastre.
De ce? Ca să fim niște martori autentici a învierii Domnului Iisus Hristos. Vedeți, fratele amintea, ucenicii aveau, erau narrow-minded. După ce Domnul Iisus le spune lucrurile acestea, el spune, Doamne, în vremea aceasta ai de gând ca să așezi din nou împărăția lui Israel? Vrei acum să instaurezi regatul? Noi eram un regat odată, acum suntem cuceriți de romani, suntem nobody. Tu vrei acum din nou să instalezi, să așezi împărăția lui Israel? Vrem și noi să fim cineva în împărăția aceasta a lui Israel. Așa cum a spus mama fiilor lui Zebedei, Doamne, vreau ca în împărăția ta acești doi fii ai mei, unul să fie la dreapta ta, altul la stânga ta, vreau să fie primi acolo. Ceilalți și toți doreau lucrul acela, de aceea s-au supărat ceilalți când au auzit că și ei vroiau. Că dacă nu-l vroiau, nu se supărau, dar vroiau și ei. Aceasta era mentalitatea lor. Cu toate că Domnul Iisus Hristos încerca să le explice altceva, înțelegi, ei erau narrow-minded. Vedeau ei ce vedeau ei. Și Domnul Iisus Hristos, dacă ei vroiau ca să pună și să așeze din nou împărăția lui Israel, Domnul Iisus Hristos vroia să așeze și să stabilească împărăția cerurilor. Slăvit să fie numele Domnului. De aceea le spune, oal, nu-i treaba voastră să știți aceste lucruri. Pe acestea, tatăl meu le-a păstrat sub stăpânirea sa. It's not your business să știi ce se întâmplă mâine, ce împărăție va veni. It's not your business. Voi trebuie să știți altceva. Și le spune ce trebuie să știe. Voi, când va veni Duhul Sfânt, veți primi o putere și veți fi martori. În Ierusalim, în Iudeea, în Samaria și până la marginile pământului, slăvit să fie Dumnezeu. Fraților, împărăția lui Dumnezeu este o împărăție în expansiune, care crește. În fiecare zi, la împărăția lui Dumnezeu, se adaugă oameni. Domnul Iisus Hristos în Evanghelie dă atâtea pilde și în multe din pildele lui se referă la împărăția cerurilor. Când dă pilda semănătorului și spune, pilda grăuntelui de muștar spune că împărăția cerurilor se aseamănă cu un om care a semănat o sămânță de muștar în țarina lui. Și sămânța aceasta, cu toate că este așa de mică, ea crește, se face mare, un arbore și păsările vin și se fac cuiburi. La ce se referea? La creșterea împărăției lui Dumnezeu, care este o împărăție care crește, se expansiune tot mai mult. Apoi continuă cu pilda aluatului și a plămădealei. Zice că se aseamănă cu un aluat pe care o femeie îl ia și îl pune în plămădeală și toată crește, tot și crește și a văzut cum crește făina de peste tot. Dacă nu ești atent, când pui plămădeala aceea, aluatul acela crește și toate de peste vas. De ce? Pentru că crește. Și Domnul Iisus vrea să-i facă să înțeleagă că aceasta este împărăția cerurilor, care o împărăție care crește, face tot mai mare. Daniel, când a văzut piatra care a lovit chipul și a filcuit, ce a spus? Că această piatră a zdrobit toate celelalte împărății și s-a făcut o împărăție mare în care a umplut ce? Tot pământul, slăvit să fie Dumnezeu. Și asta este împărăția cerurilor. Și noi suntem parte din această împărăție. Și noi trebuie să propovăduim această împărăție. Și noi trebuie să spunem oamenilor despre această împărăție. Acesta este rolul nostru ca biserică, ca credincioși, ca să expand împărăția lui Dumnezeu. Și aș vrea în seara aceasta ca Duhul lui Dumnezeu să lucreze la inimile noastre. Și dacă sunt în locul acesta suflete care nu sunt încă împăcate cu Dumnezeu, aș vrea să vă îndemn în numele lui Iisus Hristos. Împăcați-vă cu Dumnezeu. Nu amânați cel mai important lucru din viața aceasta. Împăcarea cu Hristos, cu Dumnezeu. Zile trecute citeam și fratele Dinu a amintit de multe ori ceea ce Moody a făcut în Chicago, marele evanghelist. Citeam zile trecute, predica în Chicago la o audiență foarte mare, era un om al lui Dumnezeu. Și când s-a terminat, biserica le-a pus o întrebare. Gândește-te săptămâna care urmează, ce vrei să faci cu Iisus? Le-a amintit de câteva ori, gândiți-vă săptămâna care urmează, ce vrei să faci cu Iisus? A dismis de church, s-au dus acasă, noaptea aceea Chicago a ars. Mulți au murit, oameni și-au pierdut viața,
tot timpul a fost remușcat în inima lui, de ce le-a dat oamenilor o săptămână să se gândească ce vor să facă cu Iisus. Nu vreau să vă dau o săptămână, eu vreau să vă dau timpul de acum. Ce vrei să faci cu Iisus? Nu știu dacă săptămâna viitoare vom fi aici. Însă suntem în seara aceasta aici, în casa lui Dumnezeu și putem să ne împăcăm cu Domnul, cu Dumnezeu, cu Domnul nostru Iisus Hristos. Ești gata în seara aceasta să faci pasul acesta? Am fost de multe ori la biserici americane și era un păstor care la every service, nu era servici, când termina serviciul, întreba dacă este cineva în sală care vrea să se predea lui Dumnezeu. Și de multe ori era, de unei ori nu era nimeni, dar însă am văzut, fără excepție, în fiecare seară, după serviciu, după ce predica Evanghelia, dădea oamenilor oportunitatea să se predea lui Dumnezeu. Pentru că acesta, fraților, este cel mai important lucru, să ne predăm lui Dumnezeu. Pentru că mântuirea este acum. Astăzi, dacă auzi cuvântul, nu-ți împietri inima. Și mă rog ca Duhul lui Dumnezeu să lucreze. Vedeți, apostolii aveau așa un răsunet pentru că Duhul lui Dumnezeu era în ei, era peste ei. Propovădeau cuvântul cu îndrăzneală. La numărul ucenicilor s-a adăugat, dacă citim faptele, vedem cum s-a adăugat, cu miile se întorceau la Hristos. Pentru că Duhul Sfânt îi convertea, Duhul Sfânt le vorbea, ești păcătos, ai nevoie de Hristos. Dacă sunt în seara aceasta suflete aici care încă nu l-au pe Hristos, vă îndemn, grăbiți-vă. Corul cântă o cântare așa de frumoasă, e poate ultima chemare. Știu că am auzit aceste vorbe de mii de ori și le lăsăm să treacă pe la urechile noastre. Însă vreau să vă spun că într-o zi, și poate mâine, va fi o realitate. Poate mâine va fi o realitate. Va fi prea târziu ca să te împaci cu Hristos, cu Dumnezeu. Suntem chemați ca să expand această împărăție a lui Dumnezeu. Și fiecare dintre noi, acolo unde suntem, să facem lucrul acesta. Să ne rugăm ca Dumnezeu să însoțească cuvântul, Evanghelia, cu Duhul Său cel Sfânt. Cum spunea fratele, putem noi să fim apologetici, putem noi să spunem ce vrem, dacă lipsește Duhul Sfânt ca să vorbească inimii. În ziua cincizecimii, după ce Petru a vorbit, ce spune? Că ei au rămas străpunși în inimă. Și au întrebat, fraților, ce să facem? Răspunsul lui Petru a fost categoric. Pocăiți-vă! Pocăiți-vă și fiecare din voi să fie botezat în numele Domnului Iisus Hristos pe iertarea păcatelor voastre. Și apoi veți primi și darul Sfântului Duh. De ce? Pentru că făgăduința aceasta este pentru voi, pentru copiii voștri și pentru toți acei care sunt departe acum. În oricât de mare număr îi va chema Domnul Dumnezeul nostru. Și cu multe alte cuvinte mărturisea și le spunea, mântuiți-vă din mijlocul acestui neam ticălos, slăviți să fie Dumnezeu. Acesta este mesajul meu din această seară, fraților, să ne pocăim. Să ne pocăim noi pocăiți, să pocăiască cei care încă nu s-au pocăit. Toți avem nevoie de pocăință. De ce? Pentru că vrem să expand și să ajungem în împărăția cerurilor. Să avem această viziune mai largă decât au avut-o apostolii, împărăția lui Israel. Și să ne intereseze împărăția cerurilor și să fim cu toții lucrători împreună cu Dumnezeu la această minunată împărăție, care nu se aseamănă cu nimic cu împărățiile de acum, cu împărățiile lumii acesteia, unde este atâta păcat, atâta vărsare de sânge, atâtea foame, atâtea lipsuri. Împărăția lui Dumnezeu, împărăția cerurilor, spune Apostolul Pavel în Romani 14:17, că acolo nu este mâncare sau băutură. Nu că nu se va mânca și se va bea împărăția lui Dumnezeu, însă împărăția lui cerurilor nu stă în a mânca și a bea. Împărăția cerurilor este împărăția lui Dumnezeu.
Și această împărăție este caracterizată prin ce? Prin neprionire, bucurie și pace. Slăviți să fie numele Domnului. Acestea sunt caracteristicile împărăției cerurilor. Neprionire, pace și bucurie în Duhul Sfânt. Și mă rog ca Domnul să ne ajute ca această împărăție deja să fie în inimile noastre. Să avem pace, să avem bucurie în Duhul Sfânt. Împărăția cerurilor, împărăția lui Dumnezeu nu stă în vorbe de asemenea, ci stă în ce? În putere. Doamne, dă putere poporului Tău. Dă putere tuturor credincioșilor ca să vestim cuvântul lui Dumnezeu și să stăm pentru ceea ce este drept înaintea oamenilor și înaintea lui Dumnezeu. Trăim într-o lume plină de păcat, într-o lume care merge tot mai greu în păcat. Trebuie să fim lumini în lumea aceasta. Dumnezeu ne-a rânduit pentru vremea aceasta să fim în locul acesta ca să fim lumină. Și nimeni nu aprinde o lumină ca să o pună sub obroc și o pune unde? În sfeșnic. De ce? Ca să lumineze pe cei din jur. Doamne, ajută-ne să fim lumină. Acum pentru tot ceea ce Dumnezeu ne-a dat în această zi, cred că se cade ca să mulțumim Domnului. Avem mai multe lucruri pentru care să ne rugăm la sfârșitul acestui serviciu și așa cum aminteam dimineață, familia Bergheanu, David și Tabita, ei pleacă în Hawaii cu lucru. Nu este greu să pleci din mijlocul familiei, din mijlocul bisericii, să ne rugăm pentru ei ca Domnul să binecuvinteze. Domnul să fie cu ei acolo și Domnul să-i ajute ca să vină cât de repede înapoi. Nu să ducă acolo doar pentru job, nu ca să mute acolo, să ne rugăm ca Dumnezeu să deschidă oportunități. Dumnezeu poate să facă lucrul acesta, să-i aducem înaintea Domnului. Să ne rugăm de asemenea pentru frații bolnavi. Ne-am rugat dimineață, ne rugăm ca Domnul să fie cu ei și să-i vindece. Spunea fratele Dinu că Dumnezeu vindecă instantaneu sau vindecă după 2-3 zile sau oricum, oricând, cât de repede, să ne rugăm ca Dumnezeu să-i vindece, Dumnezeu să le dea putere. Și aș vrea să continuăm să ne rugăm pentru fratele Lucaci. Așa cum spuneam, îl așteptăm să vină la sărbătoare de 25 de ani. Zilele acestea, în 5, o să meargă să aibă parcă ceva intervenție medicală la inimă, nu știm exact ce, să ne rugăm ca Domnul să fie cu el, Domnul să fie cu doctorii, sau, cum spuneam înainte, Dumnezeu să-l vindece înainte să ajungă la doctori, amin? El poate să facă lucrurile acestea pentru că este Dumnezeu. El face tot ce vrea. De aceea vă invit în picioare și cu toții, haideți să aducem înaintea Domnului aceste cauze și să-i mulțumim pentru ziua de astăzi, cerându-L ca El să fie cu noi în continuare săptămâna în care urmăm și Domnul să ne dea izbândă în toate luptele noastre. Cu toții ne rugăm Domnului.